florile sunt albe. Taci cu mama, fiul meu, florile sunt albe. Că ți-a fi cu mult mai greu, florile sunt albe. Ucenicul când le aprinde, florile sunt albe. Și pe cruce te-ori întinde, florile sunt albe. Puică neagră bagă în sac, scoală gazdă, dăm colac. De mi da, de nu mi da la fereastră, nu ți-o sta, că mi scurtă bundița și mă tem că o îngheța. Ei, n-am înghețat, nu-i așa? Aici la dumneavoastră în țara Hațegului, să știți că se colinda cu dobe, nu? Sau dube, cum le ziceți? Cum? Ai avut vreodată? N-ai avut, dar palme ai. Hai să locuim dobele alea cu palme, să ne și încălzim. Vreți așa? Dați binecuvântarea, Părintele Parohat și cu noi, cum să? Maestre, de la Fa major. Hai să vedem cu mâinile, că ne încălzim, ca la colindat, da? Uite așa. La fântâna soarelui, măruț mărgăritar, la fântâna soarelui, șede Maica Domnului, măruț mărgăritar, șede Maica Domnului. Hai cu dobele! Cum pruncuț micuț în brață, măruț mărgăritar, cum pruncuț micuț în brață, pruncuțul plânge și ceată, măruț mărgăritar, pruncuțul plânge și ceată. Taci, fiule, taci, dragule, măruț mărgăritar, taci, fiule, taci, dragule, că mama ție ți-a dat, măruț mărgăritar, că mama ție ți-a dat. Două mere, două pere, măruț mărgăritar, două mere, două pere, să te joci în rai cu ele, măruț mărgăritar, să te joci în rai cu ele. Și cheița raiului, mă, și cheița raiului, ca să te scui omului, măruț mărgăritar, ca să-i descui omul. Oameni buni, acest lucru s-a întâmplat la Crăciun. Dumnezeu care e necuprins, neajuns, nevăzut, infinit, iubire prin definiție, s-a făcut om asemenea nouă, ca să ne deschidă raiul. Și ne-a deschis raiul, prin jertfa de pe cruce și prin înviere. Dar raiul ăsta unde trebuie căutat? L-a întrebat cineva pe Mântuitorul odată, Doamne, unde să căutăm raiul? Și Domnul i-a spus, în inimile voastre căutați împărăția cerurilor. În inima dumneavoastră și a dumneavoastră și a părintelui și a dumneavoastră și a noastră, acolo trebuie căutată împărăția cerurilor. Și acolo e raiul. Asta înseamnă iubire, înseamnă blândețe, înseamnă bucurie, înseamnă iertare, înseamnă spiritul Crăciunului, cu alte cuvinte, pe care îl aduce colindul românesc sau colinda românească. Așa cum ați făcut dumneavoastră. Omul care colindă își deschide inima și acolo în inima lui se naște Hristos. De ce mă aud de 5 ori, maestre? Nu las că nu-i baică așa. Ești mai mare să și mai greu. Acolo se naște Domnul Hristos și de acolo nu mai trebuie să plece niciodată. Noi trebuie să ținem inima noastră ca pe un rai. Bucuroși fiind, trecem și peste necazuri, peste neajunsuri, pe nu-i bai. Când îl ai pe Domnul în suflet, apoi nu mai contează nimica. Mai zicem o colindă și merem după aceea, da? Cum? Păi mai stau, dar e frig, uite, și așteaptă și dumneavoastră. Finalul, da? Cu doamne, le-ați aplaudat pe doamnele, da? Pe Părintele Marian l-ați aplaudat, o stați scumpul de el, mâncaie sufletul aici, în frig. Au venit și doamnele. Și orchestra, aplaudați-și pe doi. Știți ce înseamnă să ții mâna pe vioară, corzele alea din fier și pe saxofon și pe clape? Trei păstori se întâlniră, trei păstori se întâlniră, raza soarelui
floarea soarelui și așa se sfătuire. Haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem. Raza soarelui, floarea soarelui, floricele se culege și să facem o cunună și să facem o cunună. Raza soarelui, floarea soarelui, s-o pletim cu voie bună și s-o ducem lui Hristos și s-o ducem lui Hristos. Raza soarelui, floarea soarelui, să ne fie de folos. Raza soarelui, floarea soarelui, nouă chin la neamul nostru. Să fii gazdă sănătoasă, să plătești colinda noastră cu un colac de grâu frumos, ca și fața lui Hristos, la anul și la mulți ani. Doamne ajută, sărbători fericite! Să rămână, Părinte, numai bine, să auzim de bine, Doamne ajută!